Salutare! Sebi sunt de la Micropigmentare Scalp România. Azi am terminat ultima ședință cu Vlad, care a avut un implant de păr înainte și am făcut 3 ședințe de micropigmentare scalp pentru că nu a fost mulțumit de densitatea pe care a avut-o după implantul de păr și vreau să ne spună câteva cuvinte dacă este mulțumit de procedură și în primul rând de unde a aflat despre procedură. Salut, Sebi! Vlad. Salut! Unde ai aflat despre procedură? Cine ne-a recomandat? Ok, am avut cam 1 an și jumătate de la transplant și am văzut un coleg, sincer, cu micropigmentare, arăta horror. Da, era făcut o procedură care nu era. Da, și am încercat am întrebat ChatGPT-ul ce versiune am, ce variante am, să nu mai folosesc din nou transplant pentru că nu am fost foarte mulțumit. Și cumva din algoritm a ajuns la tine, la contul tău de pe Instagram și mi s-a părut că a fost cea mai bună soluție. Mai aveam variante pe Londra, dar mi s-a părut cea mai la îndemână și cea mai bună. Deci putem să spunem că recomandarea a venit din partea ChatGPT-ului în cazul tău. Bine am venit în lumea AI-ului. AI-ului. Deci primul client care a fost recomandat de către ChatGPT în România, putem să spunem așa. Absolut. Bun. Vreau să ne spui dacă ești mulțumit de procedură, dacă ai avut dureri foarte mari, ca să înțeleagă și ceilalți clienți că unii au impresia că doare foarte tare sau își fac anumite impresii greșite despre procedură, cred că doare foarte tare, adică să ne spui dacă sigur. te-a durut sau cum ai... Mulțumit, sunt foarte mulțumit, bineînțeles acum după a 3-a ședință este totul mult mai clar. Durere, nu pot să spun neapărat că este o durere, ustură un pic, dar este mai mult ceva un pic deranjant, nu se poate numi durere. Nu e o durere foarte oricum, mare. După un transplant e ca o joacă, adică e ca o joacă, da. Nu se compară. Bun. Mulțumim frumos că ai apelat la noi și sperăm ca ChatGPT-ul să ne mai recomande și alți clienți. Vă salutăm! Zi bună!